Ia stați așa un pic că v-am înregistrat. Așa? V-am înregistrat. Cum ziceți că vă numiți? Cum vă numiți? Da, cum vă numiți? Ia cum vă numiți? Nu mi-ați arătat nicio legitimație. M-ați oprit abuziv în trafic. O să fiu dus la poliție în mod abuziv. Vă rog să îmi prezentați dumneavoastră o legitimație. Eu nu știu cine sunteți, poate sunteți hoți, poate sunteți bandit. Arătați-mi nu mi-a arătat nicio legitimație. Este un abuz, eu o să fac plângere împotriva dumneavoastră, este un abuz. Nu mă interesează ce e mașina aia. Dumneavoastră trebuie să-mi arătați, o legitimație. Arătați? Bun, mi-a arătat, nu dumneavoastră, dacă mi arătați legitimație, vă arăt. Nu mi-ați arătat nicio legitimație. Nu, decât vorbe. Nu mi-ați arătat niciun act. Eu m-am legitimat odată. Nu, dumneavoastră arătați-mi o legitimație și eu vă arăt. Poți să mă filmez cât vrei, că mie nu știu când mă filmez. Ok. Sunt polițist, m-am legitimat. Nu, spuneți-mi cum vă numiți. Spuneți-mi cum vă numiți. Nu, dar spuneți-mi cum vă numiți întâi. Bun. Uite, ajungem la ceea ce îți dorești dumneata. Îți dorești complicații, facem complicații. Eu sunt martoră. Dar îmi spuneți cum vă numiți. Îmi spuneți cum vă numiți. Uite așa, dați un telefon dacă nu vreți să... Nu v-ați legitimat. Dacă nu spuneți cine sunteți, spuneți-mi cine sunteți. Da. Dumneavoastră ai mașină de gunoi? Nu mă interesează, dar dumneavoastră trebuie să vă legitimați când îmi cereți mie să mă legitimez. Trebuie să spuneți cine sunteți și motivul pentru care îmi cereți. Eu nu pot să vă dau dumneavoastră actele dacă nu spuneți cine sunteți. Deci dacă nu... Arătați-mi un act. De ce nu mi-arătați dumneavoastră? Nu? Ok. Nu, pentru că nu lui mi-a cerut și nu mi-a dat niciun alt. Te rog frumos să trimiți un echipaj pe Sfinții Apostoli Petru și Pavel, dincolo de restaurant, să mă opriți pe dreapta, avem un domn aici, nu vrea să ne prezinte. Că nu s-a legitimat, de-aia. Spuneți motivul, pentru că nu vreți să-mi arătați o legitimație. Hai. Nu, mai jos. Mai jos, după restaurantul ăsta pe dreapta, cum zice. Da. Unde e magazinul ăla, Ambra, Brutăria, Adona, Pam ăla, știi? Pentru că nu vrea să spună cine e, eu nu știu că e polițist și nu vrea să... Eu nu-i arăt buletinul. Da, dar dumnealui îmi cere, nu dumneavoastră, nu, lăsați dumneavoastră. Nu, dumneavoastră, bun, dumneavoastră nu mi-ați arătat nimic. Dumneavoastră mi-a spus că sunteți de la poliție și atât. Haideți, doamnă, că vine un echipaj și vorbim altfel, da. Că n-are rost. Duceți-vă dumneavoastră acolo, că eu mă asta cu înregistrările... Ați venit pe telefon, nu? Asta ce face el, cum mă înregistrează un abuz din partea. Nu e abuz în partea mea, cum adică doar să-mi spațiu public? O rezolvăm, nicio problemă. Haideți că vorbim la... Aveți telefonul, da? Ok. Dar de ce? Pentru că sunt pe spațiu public. Da, bine, mă amenințați, nu? Nu te ameninț. Nu? De ce? Din punct de vedere legal, sunt polițist, m-am oprit, colegul meu s-a legitimat. Dumneavoastră nu v-ați legitimat. Bun, eu pe dumneavoastră v-am filmat, dumneavoastră n-ați vrut să-mi spuneți cine sunteți. Bun, ok, foarte bine. Ok. M-ați văzut că am număr de Dâmbovița și de-aia m-ați oprit? Poftiți? M-ați văzut că am număr de Dâmbovița și de-aia? Ok, nu, vreau să fac și eu, vreau să știu și eu. Respectăm legile, nu? Am înțeles, da. Nu, noi suntem cu mașina de gunoi. Nu, dacă vă comportați ca atare... Aia nu e mașină de poliție, noi suntem veniți din post. Păi ce dacă e o mașină de poliție, asta nu înseamnă că trebuie să vă legitimați și dumneavoastră? Imediat, la secție, nicio problemă. Ok. Oricum o să vă fac plângere.